Salutare tuturor! În această săptămână lucrurile vor merge dinspre rău spre bine, datorită încetării influenței negative a Soarelui și a planetei Marte, despre care am vorbit în horoscopul lunii noiembrie. În același timp, Mercur, planeta responsabilă de comunicare și de drumurile scurte, ajută la reparațiile relelor din ultimele 30 de zile. Care sunt sectoarele de viață avantajate sau afectate, vedeți la horoscop. Berbec. Te vei bucura de o stare bună de sănătate și poți rezolva anumite probleme la medic. Asta cu un ajutor financiar de la un membru al familiei sau al unui coleg de muncă. Pe de altă parte, o veste despre o sumă de bani care ți era promisă și care nu va mai ajunge la tine, te poate influența să faci greșeli în activitatea ta profesională. Taur, succesul pe care îl vei obține în plan profesional și buna înțelegere pe care o vei avea în relația de cuplu te vor ajuta să rezolvi problemele unui membru al familiei sau cele ale spațiului în care locuiești. În altă ordine de idei, din cauza unei probleme de sănătate sau prin lipsa unui sprijin de la cei din jurul tău, ajutor pe care te bazai, vei înregistra un eșec în ceea ce dorești să faci. Gemeni, vei primi o veste bună referitoare la un sprijin pe care îl vei obține de la persoane cărora le vei câștiga încrederea. Mai afli ceva despre o posibilitate de a rezolva o problemă de sănătate. Dacă, în schimb, cei din jurul tău nu te vor susține și nu vei avea o bună înțelegere cu partenerul, vei avea pornirea de a te răzbuna pe cineva, dar mai târziu în viață vei plăti pentru această faptă. Rac, respectul de care te bucuri și acumulările materiale realizate prin muncă, prin efortul tău personal, vor duce la întărirea relației de cuplu, pentru că într-o relație mai sunt necesare multe alte lucruri. Dincolo de asta, dacă distracțiile te vor preocupa mai mult decât trebuie și vei rămâne cu datorii neachitate, acasă nu vei avea deloc relații bune cu familia. Leu, dacă vei avea o bună relație de cuplu și dacă vei reuși să câștigi simpatia și aprecierea celor din jurul tău, vei debloca consecințe sau moșteniri favorabile din viețile tale anterioare. Cu toate acestea, vei avea neînțelegeri cu partenerul de viață din cauza unei sume de bani, al unui împrumut acordat sau primit de la o rudă sau de la un coleg de muncă. Fecioară, cu ajutorul unui membru al familiei vei înregistra un succes într-un sector de viață important pentru destinul tău. Dar, cu beneficiile obținute, trebuie să ajuți pe cineva aflat în dificultate. Refuzul acestui ajutor îți va aduce în viitor o notă grea de plată. Totuși, dacă vei face greșeli la muncă, în lucruri cu actele, cu cardurile sau conturile bancare, totul din neatenție, bugetul tău va fi afectat. Balanță, susținerea de care te bucuri din partea partenerului de viață și aproape a întregii familii reprezintă motorul unui succes pe care îl vei obține într-un capitol de viață important. Cu toate acestea, vei avea o mare supărare după o ieșire la distracție, în care vei cheltui o sumă destul de mare și nu te vei simți deloc bine, iar supărarea îți va afecta sănătatea. Scorpion, vei fi foarte simpatizat de toată lumea și te vei bucura de aprecieri în primul rând pentru temperamentul tău plin de energie și pentru spiritul și inspirația care ți-au adus realizări în ultima perioadă. Totuși, cei din jurul tău nu vor avea o părere prea bună despre tine dacă vei avea probleme profesionale la locul de muncă sau neînțelegeri în relația de cuplu. Săgetător, cu intuiție și inspirație vei obține un succes notabil într-un capitol de viață important pentru împlinirea destinului tău. Iar această victorie îți va aduce la final realizări materiale. Dincolo de asta, dacă vei încerca să sărbătorești această victorie, totul va fi dificil sau aproape imposibil, deoarece capitolul distracțiilor și plăcerilor este afectat în această perioadă. Capricorn, vei avea o perioadă benefică din punct de vedere profesional. Te vei bucura de promovarea unui examen, de sporirea veniturilor obținute și de multe alte conjuncturi favorabile. În altă ordine de idei, vei primi o veste nu prea bună în legătură cu un membru mai în vârstă al familiei sau vei afla ceva negativ legat de partenerul de viață. Vărsător, vei beneficia de câștiguri din alte surse decât munca ta sau de la alte persoane. Dar totul este de fapt o răsplată indirectă pentru un ajutor material acordat în trecut. Dialogurile pe care le vei avea la locul de muncă facilitează obținerea acestor câștiguri. În schimb, o nerealizare acasă și neînțelegerile din familie pot declanșa consecințe nefaste ale karmei tale negative. Pești, câștiguri obținute de la alte persoane sau din alte surse decât munca ta îți oferă condiții să faci deplasări scurte în care te poți distra, poți practica sportul, turismul sau te poți ocupa de tot ce îți face plăcere. Totuși, dacă vei aluneca pe panta excesului în privința distracțiilor și plăcerilor, vei rămâne cu datorii bănești greu de achitat în viitorul apropiat. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Prin alegerea între bine sau rău,